crezul instituției noastre, o educație bună este izvorul întregului bine în lume. Suntem un liceu teoretic performant, cu un colectiv al cărui prestigiu se valorifică din dorința de autodepășire și calitate. Suntem un colectiv cu elevi activi, care știu ce vor de la viitor și se pregătesc pentru acest scop. Anul de studiu 2019-2020 l-am început cu 1009 elevi, în toate treptele de școlaritate, primar, gimnazial, liceal, cu 60 de cadre didactice bine pregătite. Limbi străine studiate în liceul nostru, limba engleză, limba franceză. Dominații de valoare în instituția noastră de performanță sunt cooperare, muncă în echipă, respect reciproc, atașament față de copii, respect pentru profesie, libertate de exprimare, receptivitate la nou, creativitate, entuziasm, dorința de afirmare. Relațiile între cadre didactice și elevi sunt relații deschise, colegiale, prietenești, de respect, de colaborare și sprijin reciproc. Liceul a devenit, în deplinul sens al cuvântului, o comunitate educațională care promovează principii de viață sănătoasă, o conduită morală respectuoasă. Carte de vizită a instituției sunt copiii și profesorii, sunt ansamblu de dans Andrieș, care a dus faima liceului, a orașului și a Republicii chiar peste hotarele țării. Avem Cenaclul Literar activează în instituție, revista Interferențe. Liceul Teoretic Olimp a fost a doua mea casă. Aici am crescut, m-am dezvoltat și am căpătat încredere în forțele proprii. Dacă ar fi să mă întreb de ce anume aici să-ți faci studiile, cu certitudine, răspunsul ar fi că e datorită profesorilor. Cu adevărat, aici profesează pedagogi minunați. Ei, întâi de toate, sădesc în fiecare elev cele mai sacre și sfinte valori, învățându-i ce e omenia. Am reușit să particip la 3 olimpiade republicane și la mai multe proiecte ce țin de activismul în mediul școlar. Și totul datorită lor, pentru că au avut încredere în mine când nici măcar eu nu aveam. Din toate activitățile extrașcolare, cea mai memorabilă și frumoasă rămâne a fi totuși festivalul anual Cântecele ce ne-au soțit istoria. Amalgamul de emoții al pregătirilor, participării, dar și al victoriei îmi vor lipsi atât de mult. Îți mulțumesc, scump liceu, pentru tot! Dintre multele licee am ales pe cel mai bun. Este un lăcaș al cărții, chiar și numele străbun. La Olimp se face carte, la Olimp cu drag venim. La Olimp cu doar aparte, vrem mereu să revenim. Liceul Teoretic Olimp este a doua casă, unde colegii sunt frați, iar profesorii sunt părinți. Acest loc îți oferă căldură, rafinament, valoare, educație și cunoștințe. Te pregătește pentru un viitor frumos și prosper. Eu am ales Liceul Teoretic Olimp, deoarece este cel mai bun liceu din orașul Sângerei. Aici avem cei mai responsabili și înțelepți profesori, iar directoarea acestui templu de înțelepciune este o doamnă deosebită. În interiorul acestui liceu se ascunde o lume mirifică cu oameni speciali. Liceul Teoretic Olimp este un dar deosebit de la Dumnezeu și are o importanță mare pentru noi, elevii din acest liceu.
Liceul Teoretic Olimp este școala care în fiecare an evoluează cu noi schimbări inovatoare care ulterior vor ajuta copiii să obțină o educație de înaltă calitate. Liceul Teoretic Olimp este acel tip de instituție în care profesorii, pe lângă materialul expus în carte, vin cu experiențe de viață necesare pentru dezvoltarea fiecărui copil și asigurarea unui drum de succes în continuare. Liceul este dotat cu laboratoare și clase speciale cu tehnologii la fiecare obiect pentru viitorii elevi, iar dacă aceștia vor să intervină cu o propunere sau o schimbare, ei pot aplica mereu la Consiliul Elevilor, unde toate părerile sunt revizuite. Liceul Teoretic Olimp dispune și de o serie largă de activități extracurriculare, cum ar fi cercul de dans sau cercurile de sport, volei, basket, handball sau fotbal. Dragi absolvenți ai ciclului gimnazial, vă așteptăm în instituția noastră, Liceul Teoretic Olimp, pentru a vă continua studiile în următoarea treaptă de școlaritate, cea liceală. Liceul vă așteaptă cu condiții moderne, cu profesori pregătiți și cu speranța că o să alegeți instituția Liceul Teoretic Olimp ca să deveniți elevi cu nume de Olimp.